În perioada sărbătorilor de iarnă, mulți oameni tind să exagereze și cu consumul de alimente și cu consumul de alcool. Ulterior, mulți dintre aceștia vor să înceapă diverse diete. Cât de sănătos este acest obicei și ce sfaturi le dați dumneavoastră celor care vor să pierdă în greutate sau... Bine ar fi să, în primul rând, să nu facem excese deosebite, pentru că va fi din ce în ce mai greu ulterior să ne revenim și, în mod cert, ar trebui trecerea să se facă treptat și de la alimentația obișnuită către mesele copioase de sărbători și ulterior să ne revenim tot treptat. Lucrurile nu sunt așa foarte clar stabilite. Dieta acutare e cea mai potrivită, în niciun caz. Trebuie și în perioada sărbătorilor, ca și în tot timpul anului, să existe un stil de viață echilibrat. Tot timpul ar trebui să avem în vedere moderația, mâncatul echilibrat, care să cuprindă toate categoriile de alimente, în principiu. Și totuși, cei care țin neapărat să dea jos un surplus de greutate, către ce ar trebui să se îndrepte? De ce există vreun regim magic, ceva de genul ăsta? Dacă aș fi știut regimul magic, aș fi fost departe. Din păcate, nu s-a descoperit niciun regim magic universal valabil pentru toată lumea. În principiu, dieta ar trebui să fie adaptată fiecărui pacient în parte. Ea trebuie individualizată în funcție de particularitățile fiecăruia. De nu numai de greutate, înălțime, vârstă, sex, de nivelul de activitate fizică, de preferințele fiecăruia. E absurd să vin să spun numai spanac și nu știu ce, dar dumneavoastră n-ați mâncat în viața dumneavoastră spanac. Contează opțiunile fiecărei persoane în parte și ar trebui făcut individualizat de către medicul specialist pe baza unei consultații. Din experiența dumneavoastră, care sunt cele mai frecvente greșeli de alimentație pe care le fac oamenii? Și în general, în viața de zi cu zi și în dietele pe care le încearcă? Sunt cam aceleași lucruri. Ei încearcă și atunci când vor să slăbească, practic și în viața de zi cu zi, cam aceleași principii. Prima chestiune care îmi vine în minte este săritul peste mese. Majoritatea am impresia că dacă n-am mâncat la micul dejun, hai să nu mănânc nici la prânz și mănânc doar seara și uite să vezi ce bine o să slăbesc. Obțin exact contrariul. Pe de altă parte, foarte multe persoane încearcă să facă restricții foarte severe, ceea ce iarăși pe termen scurt poate avea beneficii asupra scăderii ponderale, dar pe termen lung exact opusul. Efectiv ajung să mănânce 3 frunze de salată și un iaurt și să nu mai slăbească, pentru că se întâmplă tulburări metabolice care au repercursiuni pe termen lung. Pe de altă parte, majoritatea aleg alimente care sunt așa, la îndemână, gen fast food, sandwich-uri de pe cine știe unde, covrigi, lucruri care nu aduc nimic, sunt ușor, sunt la îndemână, dar atât. În rest aduc multe calorii, majoritatea aduc multe grăsimi și, evident, în niciun caz vitamine, minerale, fibre, așa cum ar trebui să facem.
Altă, apropo de fibre, ăsta e un lucru care lipsește frecvent în alimentația persoanelor care vin la cabinet. Mulți uită să mănânce fructe, legume, cereale integrale, pâine integrală, paste integrală, fasole, boabe, mazăre, lucruri de genul acesta. Ajung să consume doar alimente rafinate, gata luate din drum sau din supermarketuri. Și cât de importante sunt fibrele? La ce ajută mai exact? E o listă lungă. Beneficiile sunt și pe scăderea în greutate, aviz persoanelor care își doresc lucrul ăsta. Pe de altă parte, previn problemele de tub digestiv, de la constipație până la cancerul de colon. De asemenea, au rolul de a ameliora profilul lipidic, adică scad colesterolul, un lucru iarăși care e important în bolile cardiovasculare, în diabet, și de aici rezultă o mulțime de alte lucruri. Mulți oameni asociază alimentele, friptura cu garnituri, știu eu, brânza cu diverse alte alimente. Este recomandat sau nu? Cum ar trebui să le asociem în mod sănătos? Cred că sunt o mulțime de voci la momentul acesta care vin și spun tot felul de lucruri apropo de asocieri. Unele dintre ele, sincer, mi se par așa doar la modă și au fost ușor acceptate de multe persoane. Însă cartofii cu friptura nu e chiar așa o tragedie, asocierea lor nu reprezintă așa o tragedie dacă, de exemplu, sunt consumate la masa de prânz. Poate ar fi bine să le evităm la cină. Altfel, iaurtul cu fructele, cum ați zis, nu reprezintă nicio problemă. Poate doar pentru persoanele care au ele o toleranță modificată în sensul ăsta. Poate nu e bine, de exemplu, să combinăm fructele cu masa principală, adică e bine să le mâncăm între mesele principale. Asta, da, că ele fermentează și poate să provoace ulterior balonare și alte lucruri. Dar nu sunt niște reguli bătute în cuie, general valabile pentru toată lumea. Depinde de fiecare pacient în parte. Asta trebuie văzut cu fiecare în parte. Cum tolerează fiecare, ce vrea să facă. Trebuie să se mențină, trebuie să-și scadă greutatea, ce alte probleme de sănătate mai sunt. Lucrurile trebuie individualizate.